găsit la Nomiro Blunt episod. Astăzi o să facem un episod foarte, foarte special pentru că mi-am luat Stumble Pass-ul ăsta cu pumnul de foc, bro, și astăzi, în episodul de astăzi, o să facem un episod că eu mi-am băgat bani, mi-am băgat oferta asta de 26 de lei, am mai deschis, bla bla, dar înainte să filmez am zis, bai să deschid Stumble Pass-ul și haide să luăm și noi chestiile astea mai așa, mai neimportante. Bă, stați o leacă să dau sunetul mai încet. Bam, bam, stați o leacă. Bun, am colectat gemurile și Stumble Tokens-urile și acum hai să vedem ce ne pică de la spin, dar eu nu o să fiu băiat de 0 IQ și o să dau așa skip la spin-uri ca să nu așa. Gen, nu știți cum se dă skip la spin-uri, că eu dau acum skip, bam, am dat skip la spin-ul ăsta. Mamă, cum se aude, bro! Mamă, cum se aude, bro! Ia uite cum dau skip. Hop, hop, bam. Mă, ce se aude, bro? What? Uitați-vă cum se aude. Dar voi n-auziți acum că am volumul... Nu se aude pe videoclip, ia. Opa. Mamă, ce... Bă, poate fac... Bă, poate îmi dă crash jocul la câte dau. Gata, frate. Ia, câte Stumble Tokens avem? 200! Deja? What is this, bro? Mă, deja? Ok. Hai să dăm aici la... Ia, ce ne pică. Primul spin nimic. Normal. Ia să vedem al doilea și... Supergal. Let's go! Ne-a picat Supergal. Bun. Al treilea spin... Ce ne pică? Nimic. Al patrulea spin... Ce ne pică și... Oh, nimic. Și ultimul, dar nu cel din urmă... Ce ne pică? Nimic. Pe bune? Mamă! What? Câte am... Ok, am crezut că am dat mai multe. Regina. O aveam. Și îmi dădea... Ok, avem o legendară. Ok, avem 112 și asta înseamnă că pot să dau 3. Corect? Corect. Ia să vedem prima... Oh, nimic. A doua... Ce ne pică? Nimic. Și ultima... Nimic. Corect? Corect. Ia. Eram sigur, bro. Eram sigur, efectiv, că nimic nu ne dă. Ok, hai să mai dăm una, că mai avem bani de... Gen, mai avem Stumble Tokens de un spin. Ia să vedem. Legendară. Ia. Nu vrea legendară. Nu mai avem. Ok, acum hai să colectăm chestiile astea. Mamă, la ce tare e skin-ul ăsta. Bă, de ce? What? Bro, de ce nu îl pune la roată? Că era mai fain ca la roată. Ok, hai să luăm și Sensei. Bă, ce tare îi! Bă, în sfârșit mai am și eu. Mamă, cum arată, bro! What? What is this, bro? Yes, mă, este, mă. Am și eu un emote mișto din ăsta. Ok, și ne punem pumnul de foc aici. Și ce ne mai punem? Bă, și la animație mi-am pus eu... Bă... Să punem... Wow, wow, ce tare. Wow, ce tare. Mamă, dar cum arată, bro. Și da, Stumble Pass-ul l-am completat. Na bun și eu, bă, ce tare, bro. Hai să dăm și noi un match. Bă, dar în sfârșit am și eu pumnul, dar nu e chiar pumnul original, dar e pumnul de foc. Și să nu credeți că pumnul ăsta de foc dă mai mult ca la normal. E tot același, dă cu foc. Bă, bro, ce tare. Ia uitați. Ia uite, mamă, cum se vede în match, bro. Mamă, cum se vede. Ha, bă, pe bune. E, beleaua. Ia, vreau să dau cu pumnul de foc. Dar stați o leacă, că acum le dau la... E, beleaua. A, bă, am dat cu alunecarea, bă, ce noob sunt. Sunt nublete, apropo. O, na, bun. Bam, hop. Hop.
Ia, unes, ia. Wow, cum dă. No, califică-te. Califică-te, bă, Ștefănică. Ok. Bă, dar e prea tare special asta. Adică, uita. What? Eu sunt efectiv singurul care are speciala asta. Că eu o să-mi iau toate Stumble Pass-urile. Ia să vedem. Și ce avem în a doua rundă? Avem harta nouă. Nu, avem Rush Hour. Avem Rush Hour. Adică, de altfel. Aici o să fie bun pumnul. Să știi. Aici o să fie bun pumnul de foc. Bă, dar zici că e din Cobra Kai, așa. Mamă, dar ce tare arată. Ia. E beleaua internațională. De ce dau pe alunecare? Pot să știu? Sunt blestemat de alunecare sau ce se întâmplă? Nu. Ok, nu mă mai calific. Let's go, nu m-am mai calificat. Ce bine îmi pare. Dar totuși, da. Bă, da, ce tare e speciala asta, fratele meu. Cât de tare îi, bro. Dar, în afară de speciala asta care am luat-o din Stumble Pass, cam de la spin-uri nicio specială, dar era să ne pici una. Dar, înainte, ca să filmez, am mai dat eu niște spin-uri la Epic or Better. Da, era să-mi pice Dinamitron, gen speciala aia albastră și mie, bă, îmi place Dinamitron, așa, bă, hai să dăm și, am dat și eu un bloc, deci cu boții ăștia, cu boții, ia să vedem, domnule, ia, ebelea, uite, ce tare e, mamă, ce tare, brodure, ebeleaua, aha, am nimerit ciuciu, what? Bro, cum am urcat? What is this, bro? Ok, bă, e tare. I-am dat cu alunecarea. Dar eu sunt obișnuit să dau cu... I-am dat cu pumnul, dar nu s-o pus, gen... Aici mor toți. Da. Ia. E, beleaua! Aha. Da, am vrut să fac espro, dar nu se poate aici. Și what, cât de tare animația asta, adică uitați-vă, bă, ce tare, e prea tare update-ul ăsta, frate, ce tare, wow, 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 totuși hai, cum se numește, ce... Nici nu știu. Ok, și-o mai luat cineva Stumble Pass-ul, dar o să jucăm și cu canguru. Uite, are cineva canguru. Bă, dar eu nu l-am echipat pe canguru, că vreau și un meci cu canguru. Nu! Nu, califică-te. Bun, avem a doua rundă. Băi, eu aș vrea să ne dea, nu știu, un bombardament, ceva. Ia. Oh, ho, ho! Bună ziua! Bună pentru pumni. Să vedeți ce pumni își iau ăștia în cap. Dar eu mi-am pus și footstep de pum de foc! Pum de foc! Cangurelul! Nu! Doamne, ce noob sunt. Era să mor efectiv. Ce-am făcut? Trebuie să mă obișnuiesc și cu pumnul, pentru că eu când... nu! Pentru că eu atunci când mi-am luat și alunecarea, da, deci eu atunci când mi-am... Mama, are cineva îmbrățișarea, bă! Deci eu atunci când mi-am luat și îmbrățișarea, alunecarea, bă, efectiv nu știam să o folosesc. Deci eu nu știam să o folosesc! A sărit peste mine, bro. Ok, ce avem în finală? Bă, nu mă descurc eu atât de bine cu acest pumn, dar ce avem? Bă, dar numai Hot Wheels. M-am plictisit, frate, de Hot Wheels-ul ăsta. Ok, hai să facem tactica. Bă, eu singurul care o fac. Ce se întâmplă? Ok, ăștia... Pe bune? E, beleaua! I-am dat cu... Ia. Încerc.
Ia. Ok. Da, cam degeaba. Dar nu înțeleg, frate. Da, stați o leacă că revin eu. Bă, dar voi ați observat că efectiv lasă foc în urmă Sensei Farfist. What? Asta merge cu spate. Bun, hai să dăm totuși un meci și cu cangurul ăsta. Bă, dar arată și el foarte bine arată. Deci arată efectiv prea tare. Arată. Ok, bă, dar stai să-mi și eu butoanele astea, mai controls. Control, camera, control area. Hai să-mi genul. Bun, și avem în prima rundă Paint Splash, mamă, așa. Bă, uite, 3 Sensei Fairfish. Fix unul în spatele celuilalt. Bă, dar ce bine acum că mi-am făcut mult mai mari. Și acum e mult mai bine pentru mine. Ia. Wow. În loc să dau pe emote-ul cel nou, am dat pumnul de foc. Uite. Bro, trebuie să mi-l pun în locul la alunecare, frate. Nu înțeleg. Ebeleaua. Wow. Ce tare a fost aia. Ok, hai să stăm la bătai, bă. Cine vrea bătai din partea mea? Da. Nu. Califică-te, bă. Na bun, hai să vedem ce avem în a doua rundă. Și avem Rush Hour. Ia să vedem. Bă, aș vrea un bloc de ceva sau un bombardament. Bă, în final ar fi bine un bloc de sau un bombardament. Pe bune? Dar ce race-uri? De ce? Bro, dar măcar în final să ne dea și noi elimination, frate. Că nu-i corect așa ceva. Chiar că nu-i corect. Bă, am dat și eu. Aveam cooldown. Ok. Mai revin și eu sau sal? Stai că poate dacă fac perfect, da, calific. N-am cum să nu mă calific. Bun. Sărim aici. Hai să evităm. Da, hai că mă mai calific dacă e te. Bă, dar n-am putut să dau, frate. Mă, frate, dar totuși hai să mă învăț super punch-uri, că na. Eu scam. Bă, după cum ziceam, eu jale pe pumni, așa că înainte ca să mă mai joc eu cu Justy sau cu Maria sau cu cine mă mai joc eu bloc de sau altceva, hai frate să mă învăț eu să dau bine cu pumnul, să-l controlez, bro. Dar bine că mi-am schimbat controlele, că acum sunt mult mai mișto și mult mai mari. Ia. Vreau să dau super punch. Stai nu aici, că bă, miso. Wow. Da. Efectiv, da. Ok. Ce-am făcut, bă, mamaie? Eu nici nu-i nimeresc. Peștea! Da, nici acum. Bă, da, nu rău. Ebeleaua! Bă, nici acum, what? Ce rușine mare! Ha! Yes! L-am nimerit! Pe unul. Nu! Ok. Hai bății. Hai, belea! Dar nici așa nu știu să dau? De ce nu știu să dau, frate? De ce? Ce l-am mutat pe ăsta? Ați văzut cum l-am... Da. Bă, se vede... Mamă, ce se vede la... Nu. Doamne, ați văzut ce se vede la... Doamne, trebuie să schimb skin-ul ăsta. Ok, și am 4 speciali. Ok, și o să-mi pun pe culoarea... Pe ce culoare îi stă mai bine? Da, pe alb. Pe alb îi stă mai bine. Animație, footsteps. La footstep o să-mi pun ăștia de pumn. Mamă, dar ce l-am aruncat pe ăla, l-am aruncat puțin. Sincer. Dar o să mă învăț, o să dau pumn. Bă, mă scuzați că eu nublete, că na, nu m-am mai jucat Stumble Guys, că am avut și o puțină treabă, na. Nu știu, frate. Dăcă. Bă, frate, dar ce tare că lasă așa foc în urmă, adică uitați-vă.
și lasă și pumnii și mâinile se potrivesc perfect cu pumnul. Pentru că și pumnul e de foc și mâinile. Hop! M-am urcat așpa. Dar nu mai vreau cu alunecarea, pentru că alunecarea mi se pare, nu știu cum să spun, Bă, nu l-am mutat atât de... Nu mai dați body block, animale pro...